Rugăciunea unui dac de Mihai Eminescu. Pe când nu era moarte, nimic nemuritor, nici sâmburul luminii de viață dătător, nu era azi, nici mâine, nici ieri, nici totdeauna, căci unul erau toate și totul era una. Pe când pământul, cerul, văzduhul, lumea toată erau din rândul celor ce n-au fost niciodată. Pe atunci erai tu singur. Încă mă întreb în sine, au cine-i zeul cărui plecăm a noastre inemi? El singur zeu stătut au înainte de a fi zeii și din oian de ape puteri au dat scânteii. El zeilor dă suflet și lumii fericire, El este al omeniei mei, izvor de mântuire. Sus inimile voastre, cântare aduceți-i, El este moartea morții și învierea vieții. Și El îmi dete ochii să văd lumina zilei și inima mi umplut au cu farmecele milei. În vuietul de vânturi auzit am al lui mers și în glas purtat de cântec simți duiosul viers. Și tot pe lângă acestea cercesc încă un adaos să îngăduie intrarea-mi în veșnicul repaos. Să blesteme pe oricine de mine o avea milă, să binecuvinteze pe cel ce mă impilă, să asculte orice gură ce-ar vrea ca să mă râdă, puteri să pui în brațul ce-ar sta să mă ucidă, și acela între oameni devină cel dintâi, ce mi-a răpi chiar piatra ce-i pune căpătâi. Gonit de toată lumea, prin anii mei să trec, până ce-oi simți că ochiul de lacrime e sec, că în orice om din lume un dușman mi se naște, că ajung pe mine însumi a nu mă mai cunoaște, că chinul și durerea, simțirea-mi am petrit-o, că pot să-mi blestem mama pe care am iubit-o. Când ura cea mai crudă mi s-ar părea amor, poate uita durerea și voi putea să mor. Străin și fără de lege de voi muri atunci, nevrednic cum cadavrul în uliță l-arunce și aceluia părinte să-i dai coroană scumpă, ce-o să asmuțe câinii ca inima-mi s-o rupă, iar celui ce cu pietre mă va izbi în față. Îndură-te, stăpâne, și dă-i pe veci viață. Astfel, numai, părinte, eu pot să-ți mulțumesc că tu mi-ai dat în lume norocul să trăiesc, să cer a tale daruri, genunchi și frunte nu plec, spre ură și blestemuri aș vrea să te înduplec, să simt că de suflarea-ți suflarea mea se curmă și în stingerea eternă dispar fără de urmă.